Doamna Cătălina Zambon din Târgu Ocna locuiește în casa construită în stil italian de bunicul ei. Urmaș al familiei repatriate, nepotul ei este astăzi primarul comunei Frosasco din Italia. Născut în Italia, din părinți italieni, născuți în România. Innanzitutto bună ziua e bine ați venit. Pentru mine e mare bucurie pentru a mia uscita di Romania. Siamo tutti contenti di poter ospitare giustamente per la rappresentanza così importante della Romania. Era foarte prezența in Bacău, lângă Bacău, de italiani. Bunicul meu facea și construcție de, cum se spune, stucchi in chiese ortodosse. Era specializzato. Ha deciso di emigrare in Romania. Gregorio, Zambon Gregorio, è di Dardago di Budoia, provincia di Pordenone. È venuto in Romania subito dopo, è venuto prima della prima guerra mondiale e poi è tornato a prendere la famiglia subito dopo la guerra, quindi 18-19. Papà di Dardago del Friuli, del Dardago di Budoia di Pordenone, bunico di mamma mia di Tarvisio, provincia di Udine, della Mea Gelindo. E da lì poi ha fatto le scuole rumene, ha lavorato in Romania, tata mea. Quando in che zona? La Tergopra. La Tergopra. La Tergopra. În timpul Marelui Război, județul Bacău a fost crunt încercat. În memoria eroilor căzuți la Oituz, Cașin și Târgu Ocna, s-au zidit monumente și mausolee cioplite în piatră de meșterii italieni. În cel de-al doilea război mondial, italienii stabiliți în România, ca cetățeni străini, au răspuns chemării la oastea țărilor. Cei care deveniseră însă cetățeni români au participat la lupte alături de armata română. Bunicul meu a făcut armată 7 ani de zile la marina austriacă și frații lui mai mici, de care el a avut grijă, au făcut 7 ani la marina românească pe Dunăre. Atilio, un frate de-al lui mama, în anul 1939, fiind cetățean italian, a fost chemat și a făcut tot războiul ca cetățean italian și ca o particularitate a fost partizan împreună cu Alessandro Pertini, care a ajuns mai târziu președintele Italiei, deci au fost colegi la partizani, și președintele, chiar când a avut la bătrânețe o nevoie de operație dificilă, de un cancer în gât, a făcut această operație în clinica președinției din Roma. Deci prietenia a rămas pe viață. După instaurarea regimului comunist în România, italienii au fost obligați prin lege fie să renunțe la cetățenia italiană, fie să se repatrieze. Unii au plecat, alții au rămas, devenind cetățeni români. Legăturile cu România însă nu s-au pierdut. Au fost cazuri în care, la bătrânețe, unii s-au reîntors aici ca să sfârșească alături de familia rămasă. În 1950, cine avea pașaport a fost chemat la poliție, la miliție cum era atunci, și dacă nu renunța la cetățenie, se dădea o viză pe pașaport pentru 3 zile și trebuia să părăsească țara. Quando sono arrivati i russi, all'epoca mio nonno gli disse: se vuoi rimanere qui ti devi assoggettare al sistema comunista. Mio nonno era un vecchio socialdemocratico e lui ha detto no, ed è tornato con quel paio di pantaloni a 63 anni, quell'unico paio di pantaloni che aveva addosso, ha lasciato tutto, hanno lasciato completamente tutto a Bucarest. Probabil tot în 1950 surorile lui tataie au plecat cu copii, cu
Tata, căsătorindu-se, și-a luat cetățenia română, nu și-a mai păstrat cetățenia italiană și atunci la el nu s-a pus problema atunci de plecare. Și surorile i-au scris și au zis că vor să plece și dacă vrea și el să meargă, dar tata i-a zis cu atâta familie unde să merg în necunoscut. Copii, unde să plec? Unde? Da. Probabil și acasă de unde erau ei, probabil că nu era situația chiar rost de trebuia să vină ei pe aici în fiecare primăvară. În 1950 în Italia s-a pomenit cu în jur la 1,5 milion de italieni din toate țările comuniste, deci din Bulgaria, din România, din Rusia și inițial au fost toți cazați în fostele garnizoane din Sicilia ale armatei americane, rămase după războiul, cel de-al doilea război mondial. Iar de acolo, pe măsură ce reușeau să plece, s-au împânzit în toată Italia. Așa s-a întâmplat cu bunica, care a plecat împreună cu toți copiii ei în Italia, s-a repatriat, n-au predat pașapoartele, iar mama mea, fiind căsătorită cu cetățean român, Niță, nu a mai fost nici nevoie să predea pașaportul, iar la bătrânețe, bunica Baroli Vetulia, trăind singura fiică, mama mea, a revenit înapoi și și-a cerut cetățenia și este înmormântată în cimitirul din Bacău. Bunicul fiind, a venit în România cu pașaport. Pașaportul lui bunicu arăta cam în genul ăsta. Asta e buletinul lui bunicu. Cam așa arăta pașaportul, mărimea asta. Și era vernil de culoare. Și aici era poza, cum îl cheamă, culoarea feții, ochii, mod de recunoaștere, ca și acum. Iar aici, la urmă, avea câteva pagini albe, libere, în care trecea pe toți cei născuți din copiii lui. Tata și toate surorile lui tata, toți copiii, i-au trecut. Când tata s-a căsătorit, am apărut și eu pe pașaport. În 1950-51 a venit o lege că toți cei care erau străini, rămași după război, să plece. Știți că s-a dat legea că italienii care pleacă, care rămân, să-și capete cetățenie română. Tata lucra la bancă. Mama a fost italiană și venind în România și căsătorindu-se, având și copil, adică pe mine, pe vremea respectivă, ca să refuze să capete cetățenia și să nu plece în Italia, era un lucru care nu se discuta. Și atunci a spus că vrea să facă română. Bunicul a lucrat la căile ferate române, renunță la cetățenia italiană în 1927 și statul român îi acordă cetățenia română cu o dispensă de stagiu, cum erau procedurile legale la vremea respectivă, pentru merite deosebite în munca capitalistă a epocii respective. Bunicul meu, cetățenia italiană, a fost somată în 1947, ori schimbă, devine român, ori pleacă. Ce să facă? Era deja în vârstă, copiii toți erau aici, născuți, n-avea cum să mai plece. Și prin hotărâre judecătorească s-a dat cetățenia română. Erau destul de în vârstă, știți? Și ce să mai pleci, da. Să mai pleci. Da. Și a spus că ei pleacă în Italia. Tata, mă, unde vă duceți? Pe cine mai aveți acolo? Pe nimeni. La cine trage acolo? Stai, mă, aici, bunica, că eu nu plec, îți bătrână și mor pe drum. Și s-au dus toți la tribunal. I-a pus în față, i-a dat pașaportul judecătorului și judecătorul, vrei să fii cetățean român? Da, du-te acasă, ești român. Vrei să fii român? Du-te acasă, ești român. Și așa i-a românizat pe toți. Și a venit un act de la tribunal în care scria în limba italiană, în limba franceză și în limba română că numitul, nu știu ce, cu tare, este declarat cetățean român. Și a venit și la primărie. Deci este documentul prin care a renunțat la cetățenie. Da. Tata când a devenit cetățean român. Regimul comunist din România a dorit distrugerea identității minorităților etnice.
destrămarea familiilor și a comunităților. Cetățeni străini, supuși ai unui stat capitalist, italienii erau automat țintele persecuției. Nu se puteau angaja în muncă. De teamă, părinții se fereau să le vorbească copiilor, ascundeau pozele și documentele de familie. Unii și-au schimbat numele, pentru ca să li se piardă urma. 48-49 până în 50 s-a dus o campanie de destrămare a familiilor. Pentru că, spre exemplu, tăticul a fost de la mină luat și trimis tocmai la Derna Tătăruș. Era șeful financiarului. Negrii erau doi ingineri, Ștefănică și cu Valeriu, au fost duși în Valea Jiului. Inginerul Amăriuții, ginerele lui unui tot negri, au fost dus la Câmpul Lung Mușcel. Eu împrăștiat în toată... Iar cine a vrut a plecat. Eu am avut de tras, nu mi s-a admis să dau la facultate. Nu. În Galați există Marcela, o verișoară care este în vârstă de 84 de ani și care în tinerețea ei, ca domnișoară, a trebuit să renunțe la cetățenia italiană pentru că nu-și putea găsi un loc de muncă prezentându-se ca cu naționalitate italiană. Părinții mei n-au vrut să vorbească nimic despre originea lor. Doar ce am putut să fur de la ei. Și ce am aflat de la măicușă. Nu ni se spunea și motivele le știm, se fereau. Se fereau în perioada aia, da. Nici n-a fost acest interes la un moment dat. Nu am apucat să povestim cu mama mea. Eram copil, cred că nu ne-a interesat foarte mult. Mama mea știa foarte bine limba italiană, dar pe noi copiii nu ne-a învățat. Nu vorbea, nu avea voie să vorbească. Tata se temea și să se recunoască. Nu vedeți, pozele le țineam ascunse prin casă. Pașaportul lui bunicul ținea mama pe un dulap acolo, ascuns printre niște hârtii, să nu dăm peste el. Acum am zis că găsindu-ne mai mulți cu aceleași origini, urmând aceste investigații și așa, am aflat povești de mai multe familii și că undeva ele se întâlnesc.